Nu vine să cred câți oameni sunt aici. Am văzut că mi s-a umblat în lucruri. Am fost inconștient, am fost fraier și era să mă duc să văd cascada de jos. Și astăzi plecăm din Thailanda. Mă bagă ăștia la pușcărie până Thailanda, n-are sens. 14 ore de stat aici, aoleu. Ei fac hartă, nu război. Mare Buddha așa. Am zis să vă arăt repede și night marketul de sus. Bună dimineața, doar ce am parcat la acest hostel la care am mai stat. Mi-am lăsat bagajul repede și acum trebuie să mă duc să duc scooterul și o să mă întorc pe jos și ne continuăm ziua. Gata, l-am lăsat pe prieten. Am vorbit puțin cu omul de aici și i-am zis că e posibil să ne revedem. Cât de curând, nu se știe cât de curând, dar e posibil, e posibil. Mi-am luat uniforma de turist pe mine din nou și am ieșit să caut de mâncare, că nu mai pot. Foarte tentant, da, o să trec pe lângă. M-am săturat de atâta mâncare de la 7-Eleven. Am dus să caut ceva mâncare, pe bune. Pare promițător ce am găsit aici în față, dar nu cred că e deschis încă. Avem și Crăciun. Nu-i deschis, se deschide la 7. Merry Christmas! Happy New Year! Ne-am întors acum că s-a deschis marketul și arată foarte mișto ce au făcut oamenii aici. Nu mă simt că e Crăciun într-adevăr, dar arată ca și cum ar fi. Hours later. Crăcit fericiun sau Merry Chrysler sau Merry Crisis. Știu că a trecut și Crăciunul, a trecut și anul nou, dar la mine e 25 decembrie, e ziua de Crăciun, seara de Crăciun, actually, că e ora 7 seara și sunt în primul meu an de vlogging, așa că mă iertați că nu știu să calculez momentan când filmez, când postez, cum postez, ca să le filmez și să le editez în avans și să fie totul on point. A fost un Crăciun altfel. Am ieșit dimineața și mi-am rezolvat plecarea de mâine, pentru că mâine plec și o să vedeți și unde. Și acum, dacă s-a lăsat seara, s-au deschis marketurile, am luat-o iar la pas către food market să văd ce mai e pe aici. Vedem, poate mergem și mai mult, nu știu, deocamdată o să văd. Dacă tot e ziua de Crăciun și am fost deja ieri în târgulețul ăla, în marketul ăla de lângă mine de acolo, am zis să merg un pic mai mult azi și să merg până la Tafa Gate, că este un spațiu din ăsta foarte mare și kind of important și s-ar putea să fie chestii organizate acolo. Vedem când ajungem, mai am câteva minute. Pare prea promițător. Am ajuns, dar nu-i nimic pe aici. Aici, momentan, se construiește totul pentru Revelion, din câte văd. Îl pun pe 2026 acum acolo. Dar încolo văd că este foarte împodobit, așa că o să merg în direcția aia. Am mai fost aici. Supă de roșii cu ou. Bineînțeles că trecând pe drum,
Am văzut semnul de 7-Eleven și am intrat să-mi iau ceva de băut, doar că mirosea mult prea bine și n-am putut să rezist. Am intrat. Mamă cum miroase. O devorez. A trecut și Crăciunul, gata. M-am plimbat destul. Mă îndrept către hostel acum și ultima seară în Chiang Mai. Mâine dimineață la 9 vine și mai ia mașina și plecăm mai departe. Pot doar să spun că abia azi mi-am bucuit biletul și mi-a zis tanti de acolo că am fost foarte norocos, pentru că sleeping bus-ul pe care l-am bucuit eu nu este în fiecare zi. Și din fericire mâine este. Altfel aveam o variantă, în loc de 2 zile și o noapte dormit în autobuz, aveam variantă de 3 zile și 2 nopți cu o barcă lentă. 2 nopți și 3 zile cu barca. No way. Bună dimineața, azi e dimineața cu pricina. Scos bagajele, am pregătit tot, mă duc o fugă până la 7-Eleven să-mi iau ceva de mâncare și să apară vanul cât de curând să vină să mă ia. Și astăzi plecăm din Thailanda. Astăzi mergem în Laos. Am ajuns din nou la White Temple. Doamne, cât de cald e. Am mers 10 minute până soare și sunt flașcă. Wow! Aștept să apară băieții să deschidă mașina. Am văzut deja templul, nu mai are sens să mă mai plimb aici. Am vrut... Faza e că băiatul care m-a făcut să iau drona, că nu mai știu dacă am zis asta sau nu, dar m-am întâlnit cu un băiat care avea dronă la unul din temple. Când eu filmam un apus, el a început să zboare drona, am vorbit cu el, una alta, m-a făcut să mă gândesc să-mi iau dronă, până la urmă am luat. La câteva zile distanță am văzut filmare pe Instastory-ul lui din dronă, adică filmare cu drona de la White Temple. Și acum dacă tot am ajuns, m-am gândit să fac și eu o filmare cu drona, dar nu vreau să mă risc, nu știu. Drona trebuie să fie înregistrată cu 2 autorități diferite și după mai ai nevoie și de permis de zbor pe zona respectivă. Și în zona asta, în jurul templului, am văzut, cred că, pe puțin 5 semne cu fără drone. Așa că nu știu. El avea mai multă experiență și poate știe cum să se ascundă și de unde și cum să zboare. Și nu vreau să mă risc, să-mi o confiște sau ceva, mă bagă ăștia la pușcărie până Thailanda, n-are sens. S-a ieșit din Thailanda, gata. Urmează să facem viza pentru Laos și să intrăm în Laos. Momentan mă aflu nicăieri. Sunt în spațiul dintre Thailanda și Laos. Am ieșit din Thailanda, n-am intrat în Laos. Deci nu exist. Nu mai sunt pe această planetă. Am urcat în primul bus care ne duce la granița cu Laos. O să ne treacă podul prieteniei numărul 4. Man, ești o toaletă. Nu mai venim. Da, am ajuns în partea lui Laos și am aplicat pentru viză. Am făcut un formular, plătești $40 pentru viză, mai plătești încă 40 de bucks pentru nu știu ce turism așa, mai plătești încă 20 de bucks pentru că tourist funding și da. Și acum aștept să ne dea pașaportul înapoi cu ștampila și toate cele și după să ne ia ghidul să ne ducă către autobuz. Gata, am rezolvat și cu viza. Am avut și mici probleme, bineînțeles, că aveam dolari pregătiți, $100, ca să plătesc viza, pentru că în dolari e mai ieftin. Și îmi zice, nu, că sunt rupți, poți să-i schimbi în orașele mari, dar eu nu pot să iau. Sunt rupți.
și a trebuit să plătesc în Laos Skip. Și în Laos Skip am plătit 1.400.000, ceea ce înseamnă 48 de pounds. Păi 48 de pounds nu sunt 40 de dolari, nu știu cum să zic. 40 de dolari sunt cam 30 de pounds. Am plătit 2-3 mai mult. Nu-mi place partea asta când nu înțelegi banii când... Da, aia e acum, am intrat. De acum încolo numai bine, Doamne ajută. Am primit și biletul de autobuz și plecăm la 5:30. Avem și noi timp să mergem la magazin, la baie. E ceasul 5:22, avem 8 minute, tot timpul din lume. S-a mișcat foarte bine, totul, extraordinar. Hai să vedem dacă plecăm, vedem dacă o ia autobuzul, auzi. N-au luat-o nici la a doua? Hai să vedem la a treia. Ia uzi-o. Dă-i tati, dă-i. Dă-i bătai. Hai că pleacă, hai cu aia până la urmă. Hai, a patra ai cu noroc. Nu. Ne-am bucurat toți. Au început lumea să râdă că a luat-o până la urmă, incredibil. Mamă, unde am ajuns, în ce țară am ajuns? Da, hai să vedem ce se întâmplă. Am urcat în pat, da? Ia. Hai să vedeți. 2 persoane. Am zis, zic, bă, nu poate fi mai rău decât trenul pe care l-am luat la third class seat only. Nu știu ce zic. Cred că poate. M-am 14 ore de stat aici. Aoleu. Ca să înțelegeți, eu stau aici sus așa pentru că picioarele mele deja sunt în capăt. Nu stau eu că vreau să stau rezemat. Când cobor de aici, trebuie să mă apuc să fac stretching. Cred că ajung pachet în Luang Prabang. A venit colegul. Abia s-a așezat și deja e cu fundul pe mâna mea. Atâta loc avem. Am căutat una din cele mai ieftine variante. Am primit-o. Oprim la fiecare jumătate de oră, cred. Pauze de pipi. Am ieșit și eu data asta să mă dezmorțesc puțin, să mă întind. E foarte lent. Are porțiuni pe care merge, dacă m-aș da jos și aș merge pe lângă el, aș întrece. E ora 3 dimineața și am prins așa frânturi de somn, doar că am oprit într-o stație acum și am fost norocos și colegul meu de pat a rămas aici, așa că am rămas singur cu tot patul. Doamne, somn până dimineață, sper. Am crezut și eu că am fost norocos, dar imediat după s-a mutat altcineva în pat cu mine și tot doi suntem. Vine lumina, e 6 dimineața și tot mai am 3 ore și ceva. Măcar am reușit să dorm, am găsit până la urmă o poziție, cumva. Bună dimineața! De fiecare dată când mă trezesc sunt fericit că am impresia că mai am puțin și ajung. S-a făcut ceasul 9:10 și mai am 2 ore. Am ajuns în cele din urmă, am ajuns în stație și am urcat într-un tuk-tuk să ne ducă până în centru. Și vedem după aia de acolo. Ne-a parcat, ne-a lăsat. O iau la pas, mai am câțiva pași. Nici nu știu, mi-e foame, vreau să ajung și la hostel, să las bagajele, nu știu ce să fac. Mă hotărăsc pe drum. A fost un trip de 17 ore cu busul și total 27.
bine, măcar că am reușit să dorm. Nu știu dacă am mai zis sau nu, dar a coborât la un moment dat cel care se mutase lângă mine, când mai aveam vreo 3 ore și am reușit să dorm. Am dormit și cu el, am dormit unii peste alții, nici n-am mai contat. A fost într-adevăr mai bine decât trenul din Bangkok în Chiang Mai. A fost mai ok. O primă impresie foarte proastă a făcut Laosul de când am intrat. Drumuri proaste, praf extraordinar de mult și foarte jegos. Toată lumea aruncă pe peste tot. Toată lumea aruncă pe peste tot. Aruncă pe peste tot. Pe peste tot. Toată lumea aruncă pe peste tot, orice. Da, e... Vedem ce va fi de acum încolo. M-am casat și e mișto camera, e ok. Este baia. Sunt 2, 4, 6, 8 paturi. Aici perdeluță. Nu e nimeni momentan în cameră. Aici și balcon, ceea ce e mișto. Singura problemă e că din nou nu există locăre. Dar să sperăm că tot o să fie bine. Am schimbat un pic scenariul acum că am mâncat și am venit să mă relaxez. A venit momentul să plecăm. Gata. Am tras niște cadre wow cu apusul, pe care o să le vedeți acum. Drum fără hartă, chemarea e clară. Necunoscutul mă trage, mă duce afară. Las în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Înapoi pe marginea râului. Am venit să mănânc ceva, mi-am luat o cafea și stau să termin vlogul, că astăzi trebuie postat. Abia acum am plecat de la restaurantul ăla, cred că am stat 5-6 ore, ceva de genul. Am tras câteva filmări și am stat și am meditat, că am nimerit la restaurantul ăsta care avea priză și Wi-Fi. Și am stat, am terminat clipul, l-am aplaudat și deja m-am gândit, zic, bă, tot a trecut atâta timp, să iau și a doua masă tot aici, următoarea masă, gen. Dar dacă tot s-a făcut târziu, night market-ul e deschis, hai să vedem cum e și night market-ul în Laos, că nu am fost până acum. Acest market este cu chestii făcute de mână, toate handmade. Toate astea sunt făcute din aluminiu, care au fost, sunt bucățile de aluminiu care au căzut din bombele din războiul dintre 64 și 75. Au un afiș mare pe care au scris că au făcut brățări și toate aceste lucruri, că i-a învățat cineva ce să facă cu tot acel aluminiu care și a zis că ei fac hartă, nu război. S-a părut interesant. Am găsit ghiozdane și chiar mă gândeam că am nevoie de un alt ghiozdan, că ăsta, săracul, e păducă. El, săracul, mai duce, dar eu bag chestii foarte grele în el și nu știu cât o să mai țină. O să-l țin doar pentru snack-uri. Și am găsit pe ăsta, care e foarte tare, din piele. Și mi-a cerut 550 și până la urmă ne-am înțeles la 450 de chip.
găsit și mâncare. Hai să vedem ce luăm de mâncare și de aici. Nu pot să mai merg prin târgul ăla, că deja am cumpărat prea multe. Și nu știu cum le car. Am găsit un wrap cu tofu. Hai să vedem, e cam sărăcăcios așa din ce am văzut. Tofu și salată și sosuri. Da, merge. เอาน้องไปน้ำไปรีบใส่ Am luat și un suc de portocale și trebuie să mă îndrept spre cazare mai repede, că am cheltuit prea mult deja. Și pe lângă asta, cum le car? Hello, ora 4 și eu am ieșit să iau prima masă pe ziua de azi. Mi-e greu tare să mă ridic dimineața, nu știu ce e cu mine, nu pot să mă trezesc și dorm 9, 10, 11 ore. Poate de aia că dorm prea mult, nu știu, nu pot să-mi dau seama. Da, după ce mănânc, cred că o să mă duc la templele astea pe aici prin jur, să le vizitez rapid, că sunt pe lista mea oricum. Și da, vedem după. Dacă nu mai suntem la în Thailanda, acum nu mai avem pad thai, avem pad lao. A few minutes later. Nu prea bine că ultima oară, ieri, când am trecut prin marketul ăsta, am cheltuit vreo 6-700 de mii de kit. Ok. O să merg pe aici și o să mă uit așa în sus. O să merg așa. Ce o să văd eu? Perfect, păi nu mai cumpăr nimic dacă văd doar asta, nu? Cineva stă și apără magazinul cu ciocanul. Aoleu. The next day. Bună dimineața, am reușit! Am reușit! Fraților, am învins! Am reușit în cele din urmă să ies mai devreme din casă. E ora 12 și eu sunt afară deja. 12 nu e 4, deci cu pași mărunți ne apropiem de realitate. Dau o fugă până la 7-Eleven, care e la 26 de minute de mers. Și pe drum o să mă uit să închirie și un scooter, ca să-l am mâine dimineață. Că mâine dimineață vreau să plec de vreme. Sper să-mi iasă. Nu credeam că o să zic asta vreodată, dar i-am dus lipsa lui 7-Eleven. Problema este că aici este extraordinar de scump. Deci e prima și ultima oară când mai vin la 7-Eleven. Da, am dat echivalentul a 380 de bahți pentru ceva pentru care dădeam poate 200 în Thailanda. Deci, clar nu. Am închiriat un checherez de ăsta de trotinetă, bicicletă electrică prin aplicație, cum e și aplicația Lime la noi. Ce o să mă duc acum la un templu și după o să mă uit din scooter, să las răgălia asta mică pe undeva. Ia uite-le. Pap asfaltul. Acesta este, cum îi spun localnicii, stupa Pepene, din cauza formei rotunjite, care este unică în Laos. Acest templu cu totul a fost fondat prima oară în anul 1513, ceea ce îl face și unul din cele mai vechi temple. A fost construit în perioada de aur a regatului Langsang. Bineînțeles, el a fost distrus de mai multe ori și reconstruit după invazii și atacuri și așa mai departe. Poziția statuilor. Și aici. Și aici. Această poziție sau mudra se numește chemarea pentru ploaie, chemarea ploii.
și se spune că este foarte importantă în arta budistă pentru că această poziție a fost folosită de Buddha, această mudra a fost folosită de Buddha când nu era suficientă apă pentru a cultiva câmpurile și Buddha și-a folosit puterile ca să ceară zeilor apă, să ceară ploaie, folosind această mudra pentru a avea suficientă mâncare în sate. Revenim la vechiul nostru prieten Scoopy. Și da, mi-am rezolvat și drumul pentru mai departe. Am bucuit plecarea de pe 1 către următoarea destinație. Local este mai ieftin decât aplicația 12 Go Asia și da, am bucuit local. Următoarea oprire, templu din vârful dealului, care este deasupra Luang Prabangului. Ai o vedere 360 de grade asupra Luang Prabangului. Să înceapă urcușul. Iar avem scări de astea mari și incomode. Greu de urcat, că sunt foarte înalte. Am ajuns la primul nivel, prima oprire. Și aici este urma de picior al lui Buddha. Mare Buddha așa. Eu am ajuns. Dar și eu curios, unde e vederea aia de 360 de grade? Aici este și o mică peșteră. Hai să vedem ce e cu ea. Cât de mică e. Amenajată cu gresie. Pentru că mai avem, cum am văzut semn că trebuie să iei ticket și să mai urci, bineînțeles. Aici avem o statuie Lying Buddha. Buddha care se întinde. Dacă alea din templu cu mâinile pe lângă corp erau poziția de chemare a ploii, asta nu știu ce poziție. Asta e poziția dă-te mai așa. Sau lasă-mă în pace, Buddha. Unde am ajuns? Ce se întâmplă? Ce am obosit? Drum fără hartă, chemarea e clară. Necunoscutul mă trage, mă duce afară. Las în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Las în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Am zis să vă arăt repede și night market-ul de sus. Dacă tot am venit să vă arăt night market-ul, ce fundal, și ați văzut night market-ul, acum că am intrat ca să mă duc spre cazare, cum pot să zic nu? A trebuit să-mi iau unul, că uite-l ce bine arată. Și bine, toate arată extraordinar de bine, dar nu pot să iau chiar una din toate, așa că am luat-o de aia și o de asta. Deci nu pot să zic că acel brownie a fost strălucit. A fost bun, într-adevăr. Da, un strălucit. În schimb, acest rulou, ce e el, cu scorțișoară. Deci chestia asta e delicios. E wow.